Să fii la fel de fericit ca Dumnezeu în Franța este un vechi proverb german care are la prima vedere o umbră de ironie, dar care explică în doar câteva cuvinte de ce această țară binecuvântată de Dumnezeu este cel mai vizitat loc de pe planetă. Într-un cadru extraordinar, cu 3 climate distincte, cu o salbă impresionantă de râuri, câmpii întinse și dealuri însorite, imaginația și talentul populațiilor care s-au amestecat aici pentru a deveni poporul francez de astăzi au lăsat o moștenire artistică fabuloasă, pornind de la peșterile pictate din Dordogne, aliliamentele din piatră din Bretania sau mai târziu minunatele catedrale gotice care au inspirat toți arhitecții și constructorii Europei. Și să nu uităm încântătoarele castele renascentiste de pe Valea Loarei sau îndrăznețele construcții moderniste din mai toate orașele mari ale Franței de astăzi, fie că vorbim despre Paris, Strasbourg, Nantes, Bordeaux sau Toulouse. Doar în Franța poți înțelege ceea ce se numește l'art de vivre, un concept de viață pe care francezii îl distilează pentru a obține esența. Atunci când descoperim că doar supraviețuim, că nu simțim nicio fericire, înseamnă că trăim în proiectul altcuiva. Viața ne dă acest semnal și ne arată că trebuie să facem o schimbare necesară. Când vom simți că tragem cu adevărat aer proaspăt în piept, că ne-am descoperit pasiuni pe care le vom urma cu abnegație, că o masă bună este o desfătare și nu o necesitate fiziologică strictă, că plimbarea într-un parc este un exercițiu de a înțelege natura, că foșnetul pădurii poate însemna cea mai melodioasă simfonie pe care am auzit-o vreodată, înseamnă că am găsit drumul spre a trăi cu adevărat bine, dincolo de convențiile și compromisurile pe care viața programată de alții ni le impune. Comandă cartea Franța, arta de a trăi bine, citește-o și vei învăța să trăiești cu adevărat bine.